Asta e rețeta românească pe care trebuie să o încerci măcar o dată. Ostropel de pui. Feliem vreo 5-6 căței de usturoi. Rumenim 3 pulpe de pui tăiate în jumătăți și condimentate cu sare și piper. Călim usturoiul feliat. Adăugăm 50 de ml vin alb demisec, o conservă de roșii, 300 de ml suc de roșii, 3 linguri de oțet balsamic, sare și piper. Punem pulpele înapoi în cratiță, apoi capacul, lăsăm să fiarbă aproximativ 40 de minute. Zdrobim 5-6 căței de usturoi, amestecăm, adăugăm pătrunjel tocat mărunt, servim cu mămăliguță, orez sau cartof natur. Urmărește-mă și pentru alte rețete delicioase!